Bine și bine v-am găsit, bine, canilor. Scuzați că n-am mai postat de mult, dar că n-am mai putut, ok? Și videoclipul ăsta să se întrerupe fără salutare, cred. Am ajuns rău cu canalul. Scuzați-mi, doar că nu mi-am spațiu, doar că aș face foarte de videouri. Trebuie să recuperez, nu-i așa? Da. Dar hai să lăsăm asta la o parte și să jucăm Sezon. Scuzați-mă. Mi-am mai schimbat avatarul. Uitați, vedeți? Cum ar să asta? Să ne vând Horizon aici. Poate. Am dat la posătări dacă vă place keeperul meu din viața reală. Poate nu o să pară atât de fain că e mai mic, doar că sper să vă placă. Așa că hai să nu vă mai las mult pe gânduri și să începem. Play. Pe gânduri sau pe vorbă. Nu știu. Cred că o să se termine videoul ăsta fără salutare. Asta e. 6 februarie. 50. Puteți vedea. Vă încercuiesc eu acum. Cu aici. Bă, ce sunt? Plomă. Aici îmi vedeți. Stați că dau asta. Aici sus îmi vedeți FPS-urile. Nu pot să încercuiesc, dar na. Așa. Dăm de pe ecran. Așa. Acum să dăm play. Stați un pic să dau voluntar. Mai încet, voluntar. Așa. Deja m-a omorât ăștia spam. Să testez ținta, nu pot. Mi-am luat revanșă. Mă întrebare, pot să dau un non-scop? Nu, 2, 4. Hai să vedem dacă pot da non-scopuri. Să dau non-scop. Pot să scop. O să dezactivez. Gata, așa. Să dau non-scop. Cum nu intră non-scopurile? Îmi place jocul. Hai să schimbăm în altul. Filmez și un pic cam târziu. Bă, doar că asta este. Deci, acum aș vrea să jucăm FPS. FPS. O să scriu doar FPS-ul. Merge? Na, FPS One Tap. S-am jucat și de pe PS și sunt foarte bun la el, doar că nu știu dacă sunt bune și de pe ăsta, de pe tabletă. Și când mai țineți minte șorțul ăla am făcut cu un numele egal avatarul tău și eu, adică cum arăți, scuzați, am zis că ok, dar că am crezut că mai fac, dar că nu. Scuzați, le-am luat de pe cap, ca ce când mai găsesc eu, nu cred că mai pot. Scuzați-mă. Hai să jucăm în continuare aici. Dăm pe play.
Nu, știu foarte bine și la non-scopuri. Eu țăream continuă. Ce l-a aruncat în aer? Să le arunc eu în aer de data aceasta. Îmi puneam muzică pe PS și mi-am încă un headshot. Easy shot run. Nu, kill-uri e cel mai bun. Easy. Ce e aia? Hai că jucăm mai schilat. Dacă nu ne intră un snipe, dăm revolver. Mie mi-a intrat. Ăla. Dăm pe acolo. Mamă, mi-a dat trabalbar. Hai să jucăm și noi cu revolverul. Mi-a dat snipe. Deci-s crazy, bro. De-abia am înțintă. Mă dă-i pace. Da, gata. Cum doi pe mine? Că merg eu pe el, mă. Dă-i pace. Eu scot revolverul, gata. Stai, pentru că trebuie să-l rezolv eu pe ăla. Nu te cred. Deci, scuze că n-am auzit, dar eram concentrat. Bine, am... E... jos culcat. Deci nu trage. Așa. Deci, facem pe ăștia 2000. Deci, e bag cu 1000 la 0. Bea, nici cum. Doar 13. Asta n-am zis nimica. Dar am vrut să mă concentrez și eu de creier. Dar am zis, bă, doar ca să-mi iasă nervul din mine. Așa. Jos. Bam. Easy, easy, easy. Easy. Hai să jucăm și cu knife. Mă, ce săresc. Acum eu cu revolver, așa. Ping, ping. Mă, dar nu-i dau niciun shot cu ăsta. Și tu nu mă nimerești. Mă, ce se întâmplă, mă? Hai că îl întrecem și pe King Boss, poate. Un V1. M-a intrat unul de 0, de ăla nu-mi pasă. Și deci dacă vine pe mine și îmi dă cea de...
ce faci? Da, stai, nu înțeleg. Era fată. Că nu apare acolo un meci. Cum nu-l nimeresc? Uite. Ai fată. O dă-i paci. Fata asta e nubă, sigur nu știe să se joace. Deci mai avem poate 5 minute la dispoziție. Sunt fericit că v-am în măsură și că se la un alt episod. Headshot de departe. Revanșa. A, dar tu ești nou aici. Revanșa. Deci dacă îi puteam da emota, acum era foarte tare. 30 de secunde rămase. Tu caute și ăsta la mine. No, doi pași, da. Bă, ia-l și pe ăsta. 10 secunde rămas. Kill-uri. Hai să dăm direct. Până la început. De ce el e doar pe primul loc? Bun. Bolel. Zi. Sta jos. S-ar putea să se oprească deodată acum asta e, ok? Culcat. Scuba. Mamă, mă aruncă la animal. Trebuie să mă dau un kill să-mi pierd locul. Încă un kill, mai vreau. Hai să jucăm aici 13. Mai avem doar 2 minute. Deci trebuie să dau acum un kill să nu-mi pierd locul. Cum fugi așa de bine? Are nu știu să... Oh, ce bine am nimerit. Ăla avea crossbow. Bă, uite ce tupei sunt să-mi iau locul. Bă, dă-i paci. Revenge. Ba. Eu am fost Marco cu voi. Pa, pa!